Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul pentru tine în acest moment, atât din punct de vedere personal, profesional, dar și surpriza pentru sufletul tău din momentul în care tu vezi acest videoclip. Eu aș simți să-ți spun 24 de ore. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă dorești și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, ai și site-ul oficial cristinazurba.com. Hai să vedem. Ok. A început citirea. Văd aici o lumină care apare în viața ta, o speranță. La baza acestui pachet avem 6 de bâte, 7 de bâte, îndrăgostiții. Ești victorios aici într-o situație, poate e vorba de o relație de cuplu, poate pentru alții este vorba despre un moment în care aveți o foarte mare încredere în voi. Dați exemplu celorlalți. Văd că ai avut multe reușite sau ai multe reușite și aici poți să oferi un exemplu celorlalți, să le arăți cine ești, cum ești. Însă este și un moment în care simt eu că tu lupți aici pentru a-ți menține o poziție. Personal avem împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. În acest moment este clar că pentru tine contează foarte mult starea de bine, confortul tău personal. De asemenea, văd clar că este un moment aici în care te gândești foarte serios, poate la un proiect nou, poate te gândești să-ți cumperi ceva în casă, te gândești să-ți oferi mai mult timp ție, dar văd clar că și femeile în general au un rol important în viața ta. Mama, bunica, o mătușă, o prietenă, cineva care te sfătuiește, cineva care ți este alături. Apoi avem steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Apare aici o veste bună în legătură cu o stare de confort, în legătură cu o femeie, un adevăr pe care îl poți afla, dar tot steaua aici poate să însemne și un moment în care începi să vezi lucrurile mai clar. Da? Poate este un e-mail, un apel telefonic, un mesaj important care apare. Hai să vedem împărăteasa ce zice, ce trebuie tu să știi. Ok, au ieșit două mesaje. Două persoane care sunt la pământ, două persoane care suferă. Ia uite, avem pajul de monede, 2 de monede, deci o energie duală. În acest moment văd că analizezi foarte bine o situație. Poate este o situație din punct de vedere financiar sau este vorba despre o dovadă fizică palpabilă pe care cineva o dorește. Stai și analizezi foarte bine să vezi se merită să cumperi lucrul respectiv sau nu se merită. Se merită să te bagi în relația respectivă sau nu se merită. Și asul de spade spune, uite, clar despre o hotărâre pe care tu ai luat-o sau pe care o ai în minte în acest moment. Uite, ai ales să ieși dintr-o situație de suferință. Hai să vedem în continuare steaua ce vrea să zică, ce trebuie tu să știi, ce este cu arcana majoră steaua. Steaua vine cu o veste de pace, o veste bună, da? Care aduce liniște, care aduce pace. Mai văd o legătură cu o zodie, cu zodia Fecioară, da? Este o veste de vindecare, este o veste de liniște, de pace. Văd o persoană izolată sau cineva care alege oarecum să fie singur sau singură dintr-un anumit punct de vedere. Ce mai văd în viitorul apropiat este că cineva aici își va dori să iasă dintr-o situație toxică. Mai vreau o carte. Uite, poate să apară o nouă persoană pentru cei care sunteți singuri. Da? Uite, deci eu văd multă liniște, multă pace pentru sufletul tău în viitorul apropiat. E un moment de relaxare, de vindecare. Și din nou a ieșit asul de spade, deci o hotărâre importantă, o victorie pentru tine în viitorul apropiat. Simt că deodată se liniștesc lucrurile, se liniștesc apele. Și văd două vești noi, două vești de noi începuturi. Cineva care dă dovadă de foarte multă sinceritate.
10 de monede. Poate în acest moment ai o ședință importantă sau ai o întâlnire importantă în familie sau în cercul de prieteni. Banii, de asemenea, reprezintă un lucru foarte important pentru tine în acest moment, însă poate să fie și un moment în care investești pentru casă sau aștepți niște bani de la cineva din familie. Pajul de cupe, deci aici apare o veste bună, o veste de pace pentru tine, apare o invitație, de asemenea, pentru sufletul tău în viitorul apropiat. Poate să fie o nouă colaborare, o nouă persoană. Hai să vedem, 10 de monede. Lucrezi aici într-un grup mai mare de oameni, ești concentrat pe o ședință, pe o casă, pe ceva anume. 2 de cupe, da? Te întâlnești cu o persoană dragă ție sau colaborezi cu cineva, te sfătuiești cu cineva pentru a rezolva o problemă. Poate e ceva legat de bani mulți. Misa? Da, a sărit pisica de sus. Cam așa și tu aici. Uite, 8 de bâte. Poate e ceva legat de zona internetului, poate e o întâlnire pe internet, da? Sau ceva ce trebuie rezolvat rapid, mai poate să fie. Hai să vedem pajul de cupe ce aduce. Lumea, deci aici e clar, deci pentru tine apare o veste extraordinar de bună, da? O deblocare, e ceva legat de viața profesională, e ceva legat de viața ta privată, de zona străinătății. E ca și cum se închide o karmă sau se ia o hotărâre undeva care este pozitivă pentru tine. Unii, parcă, nu știu, vreți să închideți un proiect, vreți să închideți un contract, o colaborare. Are legătură cu un regret. Deci ceva din trecut, da, care ți-a provocat durere, care ți-a provocat tristețe, eu văd că se închide. Roata destinului, 3 de cupe, faetonul, da? O legătură cu zodia Rac sau cu zodii fixe. Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. E clar aici o bucurie pentru tine, da? Petreci. Deci apare o veste bună care e ok pentru tine. Petreci, te bucuri. Uite, împreună cu o femeie sau împreună cu o colegă. Hai să vedem surpriza pentru tine. Surpriza, uite, e cavalerul de bâte. Surpriza e cineva care se simte foarte atras de tine. Surpriza este un mod prin care cineva acționează. Este un mod dur, este un mod pasional, este un mod foarte ciudat. 9 de bâte, da? Surpriza e că, nu știu, în legătură cu așteptare, în legătură cu o situație care funcționa greu, aici e cineva care apare. Sau e ca și cum apare cineva în viața ta, vrea să te cunoască și văd o persoană căreia este teamă, este frică. Hai să clarificăm puțin cavalerul ăsta de bâte. E o persoană pasională, energică, cineva care te surprinde, dar este o persoană căreia este teamă, sau poate este bolnavă, sau poate este obosită. Ia să vedem cavalerul ăsta de bâte ce face. Cavalerul ăsta de bâte vine să lupte. Da? 7 de bâte. Vine să lupte lângă tine. Vrea să-ți demonstreze ceva. Uite, spânzuratul. Spânzuratul. Deci persoana asta vrea să se sacrifice sau atunci când te vede că ești sigur pe tine, știi foarte bine ce vrei, se sacrifică și vine către tine. Mai văd aici o legătură cu zodia Pești. Da? Aici este o persoană care are niște vicii sau are niște obiceiuri nesănătoase. Poate discutăm și despre o persoană care e sigură pe ea. Este o persoană geloasă. Hai să vedem 9 de bâte. Da, vezi tu, cavalerul ăsta de bâte nu neapărat că, nu știu, nu e o persoană extrem de serioasă, da? Că el se aruncă așa cu capul înainte și după aia se oprește. Adică nu e o chestie care să continue. Și avem regele de bâte, 7 de spade,
6 de monede. Aici, uite, poți să rămâi surprins de un cadou pe care cineva ți-l face. Da? Poate cavalerul ăsta de bâte se maturizează, zice, păi gata, devin un om serios. Doar că ce văd eu aici e că cineva are un interes financiar sau cineva încearcă să-ți ofere un cadou sau încearcă să te recompenseze în așa fel încât să uiți, da, de o durere. Parcă e cineva care, nu știu, minte, da? Ori încearcă să fugă de o responsabilitate. 10 de bâte turnul, deci e ceva care se întâmplă extrem de rapid aici. Hai să vedem îngerii romantici ce zic, că sunt curioasă cu surpriza asta. Îngerii zic așa, sentimente romantice, sentimentele tale sunt reale și merită explorate. Da? De asemenea avem a vindeca niște probleme de suflet, niște probleme de familie, nu știu, poate niște probleme care sunt în casa ta, în familia ta sau probleme aici care sunt cu părinții. Și avem pasiune, da? Deschide-ți inima și bucură-te. Ca și cum cineva face un efort financiar sau face un gest din ăsta ca să te impresioneze, dar este teamă să-l facă. Cineva care alege plăcerea, iubirea și văd aici o separare. Hai să vedem puțin și tarotul meu ce zice cu cavalerul ăsta de bâte. Eu așa cred că este o persoană, deci aici surpriza asta, e o persoană aici energică, plină de viață, dar e o persoană care este teamă sau care are niște probleme de sănătate sau este teamă să nu fie desconspirat, da? Să nu îi se afle un secret. Opa! Avem așa, cineva vrea să te revadă, o bucurie de departe și ești lăudat, onorat. Deci o să rămâi surprins că, uite, nu știu, cavalerul ăsta de bâte poate vrea să vă vedeți, vrea să vă întâlniți. Da? Și când te întâlnești cu el sau cu ea, omul ăsta încearcă să se folosească de anumite lucruri, de o poziție în care se află. Ia uite, am mai sărit o carte pe jos, cred că pisica a dat-o, 7 de bâte. Avem așa, o întâlnire, o pagubă, deci întâlnirea asta se produce, da? Sau vrea să întâlnească cu tine să se păgubească de ceva, să-ți dea ceva, sau cine știe, poate are un interes. Da? Și aici, ce mai avem? Avem gelozie, companie plăcută și boală. Deci aici e cineva care e gelos sau geloasă, da? O să rămâi surprins de o reacție a acestui om. Și mai erau 3 cărți întoarse cu intrigi între femei, te dorește cineva și bucurie mică. Deci eu nu știu, energia asta de aici, în primul rând, nu e ceva stabil. Da? Pentru cei singuri, poate apare un flirt, apare cineva, unii poate primiți vreun mesaj de la un prieten și vă zice că are probleme, că nu știu ce a făcut. Da? Un ultim mesaj vreau din partea acestui oracol pentru tine. Ok. Da, deci mi se repetă mesajul, atenție. Avem așa, putere, succes, o supărare sau o femeie supărată. Bani sau noroc. O luptă de putere, o luptă pentru supraviețuire, da? Și mai avem oportunități, casă. Aici e posibil să rămâi surprins de o luptă, da, care are loc undeva în legătură cu niște bani sau, așa cum ți-am zis eu, cineva e ca și cum vrea să liniștească apele printr-o sumă de bani, printr-un cadou, prin ceva anume. Și am întrebat cum e pentru tine, e succes, deci e ceva ce îți oferă succes, ceva ce te face să te simți mândru. Și avem sarcină, da? Sau teamă în legătură cu o casă sau în legătură cu o relocare.
Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Sper din suflet să fie de folos informațiile și vă reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Este absolut gratuită. Vă invit cu mare drag acolo oricând aveți nevoie de o ghidare și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.